la cina cea de taină, în camera de sus, înconjurat de apostoli, s-a așezat Iisus. Se revărsa din sfeșnic o galbenă lumină pe azimile calde, pe mielul fără vină. Era plăcut prilejul și toate pregătite. Dar vai, uitase gazda o slugă a trimite, un rob sau o copilă, ca după vremii lege cureaua încălțămintei pe rând să le o deslege, să le aline talpa de colbul de pe drum. Și acum cei 12 sfielnici oarecum se întrebau în cuget: cum vor ședea la rugă sau cine își va pune ștergarul cel de slugă? O, iată-i cum se încruntă, privind cu tulburare când vasele cu apă, când praful pe picioare, și Duhul îi întreabă cu șoapta lui ușoară: n-ai vrea să-ți pui tu, Petre, ștergarul astă seară? Chiar eu nu așa de bine, eu doar sunt mai bătrân. Dar tu, cel mai tânăr, eu stau lângă stăpân. Dar tu, întreabă Duhul acum pe Andrei, chiar eu sunt cel din urmă la Domnul între ei? Dar tu, ce doar ții punga, eu am făcut de ajuns, am cumpărat merinde și mielul l-am străpuns. Tu, Toma, nu vrei să fii tu oare acela ce îi spală? Sunt trist, se luptă în mine o umbră de îndoială. Dar tu, Matei, tu, Filip, dar tu, Tadeu, dar tu. Și în fiecare cuget răspunsul a fost nu. Atunci, lăsându-și brâul și haina într-un ungher, s-a ridicat stăpânul, cel coborât din cer, și înfășurând ștergarul s-a plecat ușor să-și spele ucenicii ca rob al tuturor. De atunci pe apa vremii atâția ani s-au dus și acum a câta oară să pleacă iar Iisus, să întrebe tot prin Duhul pe cei ce îl înconjoară: n-ai vrea să-ți pui tu, Gheorghe, ștergarul astă seară? Tu, soră Mărioara, tu, Radu, tu, Mihai, frumos va fi odată acolo sus în rai. Dar azi sunt mii de amaruri, necazul greu se curmă. Nu vrei în lumea asta să fii tu cel din urmă? E bun un vas de cinste, dar trebuie și un ciob. N-ai vrea să fii tu, frate, al fraților tăi rob? Sunt răni neîngrijite, sunt vieți care se sting, batiste în care lacrimi în taină se preling.
Sunt văduve bolnave, bătrâni fără putere, sunt oameni singuratici, dornici de o mângâiere, sunt prunci rămași acasă cu o mamă în spital. Sunt suferinți ce așteaptă al cerului semnal. Se cere osteneală și jertfă uneori și nopți de priveghere și iarăși muncă în zori. Să stai de veghe noaptea la câte un căpătâi, să întorci cu greu bolnavul, să rabzi și să mângâi, să-l scoți apoi la soare și să-i alini amarul. N-ai vrea cu mine, frate, să-ți înfășori ștergarul? Chiar eu? Nu șade bine, eu doar sunt mai bătrân. Chiar eu? Eu sunt prea tânăr, eu stau lângă stăpân. Chiar eu? Eu nu am vreme, eu am făcut de ajuns. Chiar eu? Se aude același trist răspuns. Atunci, lăsând să-i cadă cununa lui și haina iubirii fără margini, trăindu-și iarăși taina, încet, a câta oară se apleacă iar Iisus și plin de atâtea gânduri, ștergarul iar și-a pus. Așa cum o mlădiță s-apleacă lângă trunchi, stăpânul omenirii s-apleacă în genunchi la jugul fără slavă. Iisus din nou se înjugă, El, împăratul vieții, din nou e rob și slugă. Veniți, leproși ai lumii, murdari de-a ei țărână, Iisus vă spală astăzi cu propria sa mână. Veniți voi ce în păcate nădejdea vi se frânge, Iisus vă spală astăzi cu propriul său sânge. Voi, frați, goniți mândria, visările și somnul. Luați cu drag ștergarul alăturea de Domnul și nu uitați, pe cale orice lucrare-i bună, dar cine ia ștergarul, acela ia cununa.